Bună, sunt Magdalena Stabilă și în acest clip îți voi prezenta o metodă ușoară, dar eficientă și expresivă de a picta. La final, pe lângă experiența pe care o vei acumula și relaxarea de care vei avea parte, vei obține un obiect de artă pe care îl vei putea oferi cadou. Cheia acestei metode constă în suprapunerile grafice. Vom folosi elemente de limbaj plastic, precum punctul, linia, pata, împreună cu culoarea, pentru a crea un spațiu pictural expresiv. Pentru început, alege suportul. Acesta poate fi hârtie, carton sau pânză. Pregătește apoi culorile acrilice, alegând 2 sau 3 culori maxim. De exemplu, ai putea opta pentru o grupă de culori complementare sau să alegi între culorile reci sau culorile calde. Această limitare va aduce armonie în lucrare. Eu folosesc acum roșul și verde plus alb. După ce ai creat câteva nuanțe din aceste culori, fie folosind o pensulă mai lată, fie un cuțit de paletă, umple tot spațiul cu pete de diferite dimensiuni și forme. Acesta este un moment în care te poți lăsa purtat de inspirație. Caută zonele și nuanțele care vibrează cu emoțiile tale. După uscare, în locurile potrivite, poți reveni cu pete pe care să le suprapui folosind o densitate diferită. Fie vor fi mai opace, fie le vei fluidiza pentru a le face mai transparente. Acum vine partea în care, cu ajutorul unei pensule mai subțiri și cu un păr mai lung, ne vom juca cu linia. Este alegerea ta să folosești elemente din natură, cum ar fi copaci, frunze, nuci, fructe sau obiecte din natură statică, personaje imaginare sau portrete. Nu este nevoie ca linia să fie perfectă. Tocmai fluctuația ei, întreruperile de linii și joaca dintre zonele mai îngroșate și cele subțiri aduc frumusețe și emoție lucrării. Ca să-ți fie mai ușor, folosește o culoare ce vine în contrast cu petele lucrate anterior și fluidizează pasta astfel încât să poți trasa linii cu ușurință. Eu folosesc pentru aceste linii, pentru un efect mai puternic, un bronz de la Schmincke. În pudra metalică adaug câteva picături de apă și după o mixare atentă este gata pentru a fi folosită. Această pudră este foarte versatilă și acoperă extrem de bine.
final, poți folosi punctul pentru a crea accente care să ghideze privirea în tema propusă de tine. Te încurajez să folosești această metodă pentru a explora teoria culorilor și pentru a descoperi tot mai mult expresivitatea elementelor de limbaj plastic. Îți doresc multă bucurie în timp ce pictezi. Dacă acest clip te-a ajutat, te invit să dai un like. Acest lucru mă va ajuta să continui. Numai bine!